Cred că cel mai simplu răspuns e că acum 10 ani eram, nu știu, o parte din ce sunt acum. Adică simt că am lucru care mi s-a întâmplat mie personal în ultimii 10 ani, a fost să devin un pic mai mult din ce eram acum 10 ani. Și am început să devin mult mai preocupat de ce, nu de ce mă individualizează, ci de ce mă conectează cu alți oameni și cu contextul în care trăiesc. Și la nivel biologic și la nivel politic, la nivel social, adică sunt mult mai interesat de locul meu în ecosistemul ăsta și mult mai puțin interesat de chestia care mă separă, chestiile care m-ar separa de el. Și cred că în ultimii 10 ani, pe lângă niște întâmplări personale, mai mult sau mai puțin majore, din zona, nu știu, întâmplări ale corpului meu, întâmplări în viața mea emoțională, romantică și așa, sau întâmplări în viața mea profesională, pentru că au fost niște transformări destul de mari și în viața mea profesională, dar cumva toate sunt, da, pur și simplu rezultatul unor conjuncturi mai largi în care eu am fost așa un foarte mic actor cu o oarecare porție de, nu știu, agency, responsabilitate personală și cumva cred că asta e cel mai important lucru care mi s-a întâmplat în ultimii 10 ani și s-a întâmplat treptat și nu s-a întâmplat foarte smooth, adică a fost mai repede sau mai lent, dar probabil că în ultimii 2, 3, 4 ani mai repede cumva. Cred că, da, cred că preocuparea asta pentru locul meu într-un ecosistem, pentru preocuparea pentru conexiunile, pentru, nu știu, modul în care sunt foarte, așa, indisolubil, așa, legat de contextul în care fac parte și asta mă preocupă și la nivel personal și la nivel artistic, în munca mea. Și chestiile care au legătură strict cu mine, cred că sunt, nu știu, anumite forme de empatie sau de blândețe pe care învăț să le fac cumva, să le exersez cumva cu mine, dar tot făcându-le cu mine știind că ăsta e un antrenament foarte bun pentru a putea să le fac cu alții. Și cred că așa ajung la ce simt că e important pentru mine acum, adică să exersez suficient de multă empatie și blândețe și acceptare destul de radicală cu mine însumi ca să pot apoi să fac chestia asta cu oamenii din jur, cu oamenii cei mai importanți pentru mine, cu oamenii cu care lucrez, cu oamenii cu care viața mea se intersectează în moduri premeditate sau moduri complet aleatorii, neașteptate. Și cred că capacitatea mea de a face lucrurile astea în prezent e cel mai important lucru pentru mine. Adică e chestia care cred că nu știu, influențează cel mai mult, nu știu, viața și măsura în care și eu am un pic de responsabilitate și de agency cu ce mi se întâmplă, pentru că evident sunt și forțe care îmi guvernează viața asupra cărora eu nu am un control neapărat. Dar cred că asta e cel mai important pentru mine acum. Nu mi-aduc aminte tot ce am zis în 2011 și nici n-am revăzut clipul ăla cu mine, adică nu știu, probabil că l-am văzut de 2-3 ori în total. Mi-aduc aminte că am zis că e importantă pentru mine o chestie pe care mi-a zis-o bunica mea, că e important să fie elegant, dar ea înțelegând prin elegant un anumit mod de a fi și de a interacționa cu oamenii. Și cred că se referea tot la chestiile despre care am vorbit un pic mai devreme, apropo de ce ziceam că am devenit un pic mai mult din cine sunt. Adică am zis sigur asta de la bunica mea, că e important să fie elegant. Și cred că am mai zis că îmi doresc să învăț să cânt la ukulele, ceea ce nu s-a întâmplat. Nu știu de ce am zis atunci că asta ar fi important, probabil că destul de repede mi-am dat seama că încă nu aveam o curiozitate atât de mare față de învățatul să cânt la ukulele. Și cam asta cred că sunt chestiile care mi-au rămas în cap, în primul rând, din ce am zis acum 10 ani. Cred că e important să fii elegant. Dintre nenumăratele sfaturi bune pe care am avut norocul să le primesc și pe care nu am avut înțelepciunea să le urmez, pe cât mi-aș fi dorit, ăsta e un sfat pe care mi-a dat bunica mea când era mai mic și pe care l-am interpretat în 1000 de feluri până acum și pe care, neînțelegându-l într-un singur fel anume, am ajuns să-l înțeleg în 1000 de feluri diferite. Cred că e
important să faci liste cu lucruri importante, măcar din când în când, ca să te asiguri că apreciezi ce e important. Și să te tragi la răspundere. Și într-o zi mi-aș dori foarte mult să urmez sfatul prietenului meu pe care îl cheamă Radu și exemplul romancerului Malcolm Lowry și să ajung, așa cum îi spune epitaful, să îmi închei conturile cu lumea cântând la instrumentul ukulele, pe care nu am ajuns încă să-l deprind. Dar sper să se întâmple. Nu-mi imaginez că în următorii 10 ani o să devină neapărat mai puțin importante pentru mine chestiile pe care le-am enumerat. Îmi imaginez că o să se transforme, pentru că oricum totul e într-o continuă transformare cu care încerc să devin confortabil și atunci sunt confortabil cu ideea că unele lucruri o să se schimbe, probabil că o să apară alte chestii importante pentru mine. Mi-e greu să-mi imaginez care o să fie și în general mi-e greu să mă proiectez în timp peste 10 ani și din nou asta nu are legătură doar cu mine însumi și cu viața mea, are legătură cu contextul larg în care trăiesc și trăim și care simt că e într-un moment aproape critic cumva și atunci probabil că e mai greu decât mi-ar fi fost acum 10 ani să anticipez cum o să arate următorii 10 ani. Dar da, nu știu, în același timp încerc să nu proiectez foarte mult în timp, adică simt că mă ajută cumva, mă ajută să trec prin viață un focus, adică tot un focus, nu știu, capacitatea mea de a fi cumva în momentul prezent și de a încerca să nu proiectez foarte mult, dar independent de asta, da, simt că sunt și alte chestii care mi încețoșează perspectiva și care n-au legătură cu mine, au legătură cu lumea în care suntem și așa. Deci cumva mi-e greu să anticipez, dar în același timp sunt curios și încerc să fiu deschis la ideea că lucrurile o să se schimbe și o să se transforme și că asta o să mi se întâmple clar și mie.